Liderul vine din credințele proprii. Nu trebuie să-ți dea nimeni legitimitatea de lider, nu trebuie să spună nimeni că ești lider. Se constată dacă ai niște oameni în spate. Antreprenorul din voință și coachul din încredere. Din încrederea pe care este acordată de către omul din fața lui. Și îi dezvolui toate gândurile tale și toate chestiile pe care le are. Managerul raționează, nu minte, ci lucrează cu mintea, da? Deci simbolic condus de minte. Managerul, dacă îmi spune stai să mă gândesc, în momentul ăla nu este în stare de leadership. Da? Liderul e condus de inimă, el îți spune ce crede, ce simte, ce... Da? Antreprenorul este condus de instinct, el are nevoi. Vreau să mut scaunul ăsta de aici acolo, vreau mai mulți bani, vreau să-mi dezvolt chestia asta acum. Deci suntem conduși de niște lucruri de bază în atitudinea de antreprenor. Iar coaching-ul de intuiții, el lucrează cu materialul clientului, el trebuie să intuiască care e starea de spirit a celui din fața lui. La manager, energia vine de unde? Din control. Managerul vrea să fie în control. Dacă nu e în control, mai face o ședință. Da? Sau mai pune un instrument de... La lider vine din pasiune. Deci, ăla dacă nu stă să programeze 10 ore, nu-i lider. Ăla care îi pare pasiunea vorbitului, dacă nu vorbește și nu exprimă ceea ce simte și ceea ce gândește, iar nu-i se pare că e ok. Antreprenorul vine din rezultate. El vrea acum, pe loc și cât mai repede. Și cât mai bine, am vrut să scuzați. Iar la coach vine din echilibru. Coachul totdeauna caută să echilibreze relația cu cel din fața lui sau pe omul din fața lui. Ce își dorește managerul? Predictibilitate. Da? Ce își dorește liderul? Foarte bun, schimbare sau împlinire. Pe plan personal, da? Antreprenorul vrea acțiuni, indiferent unde duce. Deci el vrea să acțiuni, iar coachul acțiuni. Managerul minimizează riscul, da? Managerul încearcă să n-aibă riscuri. Ce face liderul cu riscul? Îl transformă în provocări, asta face coaching-ul. Cine? Extraordinar. Sunteți niște lideri foarte buni. Îl neglijează, îl ignoră. Pentru el nu există. Ăla când vorbea cu un chiloți pe scenă și stăteau englezii cu puștile acolo, nu se gândea la că îl împușcă cineva. Deci, nu-l interesa. Nu îl interesa. El vrea să-și manifeste leadership. Vrea să vorbească despre pasiunea lui, despre viziunea lui, despre India, despre ceea ce vrea să facă cu și cum vedea el poporul indian în momentul în care se manifesta. Antreprenorul își asumă riscul, iar coachul îl confruntă. El îl transformă în oportunități. Ia riscul și ți-l întoarce înapoi ca o oportunitate. Ce face managerul cu regulile? Le respectă, da? Liderul ce face? Le schimbă. Le schimbă, foarte bun. Păi, deci, deja știți cursul ăsta, n-avea rost să mai veniți așa, dați toate răspunsurile potrivite. Terminăm în 3 minute. Exploatează antreprenorul și coachul le investigează. Care e preocuparea principală a managerului? Deci putem privi lucrurile astea din vari puncte de vedere ca să puteți să vă dați seama. Să facă ceea ce este corect, a liderului să întreabă ce este corect, vorbește de valori, da? Antreprenorul să facă, și imperativ, acum dacă se poate, iar coachul să descopere. Acțiuni predilecte. Organizează, liderul inspiră, de asta vă spuneam. Nu influențează, nu determină. Da? Antreprenorul face și coachul facilitează. Decizii. Care e atitudinea managerilor față de decizii? Ce face managerul cu deciziile? Ia decizii. Foarte bun. Am zis că știți. Vedeți ce simplu e? Ce face liderul cu decizii? Cum? Ai spus să le ignoră, nu vă fie teamă, e manifestare de leadership. Le ignoră sau și le asumă. Depinde cum vrea el. Antreprenorul îi forțează, deci când este o regulă, antreprenorul se gândește cum să o ocolească. Deci românii sunt antreprenori, ca manifestare predilectă și mai puțin lideri.
Și coach provoacă. Și ăsta e tot tabelul pe care m-am povestit până acum. Iar ca să terminăm în cele 3 minute pe care am zis, cum poți deveni un lider autentic, trăiești o viață autentică, nu faceți lucruri pentru alții, ci faceți lucruri din interior, lucruri care le simțiți și care vă fac plăcere. Și nu faceți pentru bani, așa cum foarte bine spunea Bruno, la un anumit moment. Îmbrățișați-vă temerile în momentul în care aveți o temere, nu puteți ea, ori o ignorați, ori o îmbrățișați. Îmbrățișarea e un termen care e un pic mai complex de înțeles. Treceți peste temerile voastre. Gândiți-vă câte temeri ați avut până acum, care v-au ținut în loc și gândiți-vă câte din ele s-au manifestat. Cred că nici 0,0002% nu s-au manifestat până acum. E stupid atunci să stăm să ne facem temeri în continuare. Hai să ne trăim viața așa cum vrem și autentic. Trăiește cu bunătate, nu încerca să influențezi pe ceilalți, pentru că nu ești un lider. Dacă îți propui să influențezi pe ceilalți, propuneți doar să înțelegi și să-ți manifesti chestiile pe care le faci. Fă mici progrese în fiecare zi, încearcă lucrurile care te pasionează să le înțelegi din ce în ce mai bine. Pentru că în felul ăsta vei putea să te manifesti din ce în ce mai bine în situațiile de leadership care se potrivesc sufletului tău. Dă tot ce e mai bun în ceea ce faci, implică-te cu inima, nu numai cu capul și cu portofelul. Alege bine oamenii care te influențează, pentru că dacă ești într-un grup de oameni cu valori diferite decât ale tale, doar ca să parvii social sau doar ca să faci mai mulți bani, imaginați-vă că oamenii n-ai cum să fie un lider pentru grupul ăla, că oamenii au alte valori, n-au cum să aderi la valorile tale. De asta totdeauna sistemul e mai puternic decât omul. Sistemul își creează propriul set de valori la care aderă oamenii care intră în sistemul respectiv. Bucuriile cele mai simple ale vieții sunt și cele mai mari. O să înțelegeți chestia asta. Nașterea, care e o chestie foarte simplă, când o să aveți copii, vă dați seama despre ce vorbesc. Și multe alte lucruri. Și ultima chestie pe care vreau să vă spun este că inima este totdeauna mai înțeleaptă decât mintea. Mulțumesc mult! Vreau să vă mulțumesc și eu că, deși am depășit programul, ați avut răbdare și ați stat și ne-ați ascultat. Până la urmă, asta înseamnă leadership sau asta înseamnă să ne cunoaștem mai bine unii pe alții. Că trebuie să suferim puțin ca să aflăm poate informația care o să ne schimbe viața. Nu aveți de unde să știți sau nu avem de unde să știm ce e important pentru fiecare. Vă aștept pe fiecare dintre voi, imediat, la fără 10, să veniți aici ca să încercăm să recuperăm timpul care ne-a făcut să ne decalăm puțin. Deci e 3 și 5, la 4 fără 10. E ok? Da. Bine.